invitație, pentru că eu am fost acum mulți ani aici la dumneavoastră, dar de când am luat drumul Bucureștiului, am făcut așa o mică pauză. Pe vremea când eram solista ansamblului folcloric din Suceava, Ciprian Porumbescu, am venit aici cu ansamblu, dar astăzi sunt în calitate de prezentator, dar și de solistă, care eu o să vă cânt ceva mai târziu. Domnul primar, vă mulțumesc frumos pentru invitație și vă rog să le adresați câteva cuvinte oamenilor care, iată, nici n-a început petrecerea și au venit aici într-un număr foarte mare. Să rămânem, bine ați venit! O să ne reîntâlnim și aproape de miezul nopții când vom da start împreună focului de artificii și până atunci nu-mi rămâne decât să vă urez petrecere frumoasă și să ne simțim bine împreună. Așa, să știți că sunteți pe sufletul meu. Aplauze și chiote pentru domnul primar, că merită! Domnul primar, să știți că o să fie o seară minunată, pentru că oamenii dăm drumul la artiști, așa cum spune și domnul primar, și invit aici pe scenă o tânără, are 17 anișori și este solistă a ansamblului folcloric Arcanu al Universității Ștefan cel Mare, Larisa Mâmvailer. Am spus bine? Foarte bine. Foarte bine. Ce ne vei cânta astă seară, Larisa? Un ciobănaș și o țărănească. Oameni buni, sunteți pregătiți de petrecere? Foarte bine. Atunci, un ciobănaș și o țărănească cu Larisa Mâmvailer. Și apoi să vorbim